Neața. Happy? Azi plantăm, mai facem niște șanțuri. Ne auzim. Ca să înțelegeți de ce mă lupt aici, toată porțiunea asta o să vină un aliniament de Leilandi. Da. Am făcut cum am putut. Lăsăm să se mai uște și mai facem o tură mâine. Să vă mai arăt. Șanțuri de irigare pe acolo. Pământul tot e ud, tot mi se lipsea de păpusta să vă arăt. 5 kg o perete de păpuci. Acest maestos copac de lichid gumball o să se mute din ghiveci în noua lui casă. Aici am un ghiveci gol de la altul. Trebuie să fie spațiu mai mare decât ghiveci. O să-i punem un alt fel de pământ pe lângă el și o să-i urăm viață lungă și prosperă. Ok, continuăm. Ora este, vedeți, 18:58. Mai plantăm ceva. Alții tau, primit la export, fac rumeguș din păduri plantate de bunicii noștri.
Să aducem un echilibru, măcar câte un copac să plantăm și noi. Timpul nu-mi permite să merg în pădure. Da, asta e. Zi, Alex! Ești... Aia, Tudor. Cu amândouă mâinile prime. Așa. Păi, ce copil avem aici. Și am dus să nume o amendă. De exploatarea minorilor. N-are nimic, Tudor, ne asumăm tot. Bun. Stai că ți-aduc eu pământ. Da. De ce privește-l din depărtare? Stai! Stai că trag. Stai drept. Vezi că te uzi. Imediat punem și apă. Apă! Sursa vieții, Tudor, sursa vieții. Ei, Tudor. Până și mai masează aici, duce ad apă. Hai, Tudor. Da, duce la robinet și ad apă. Goală sticla, Tudor. Trebuie să o umpli prima dată. Hai să mai luăm apă. Haide. Haide, adu. Tudor, hai la furtuni. Tudor, hai la furtuni. Na, așa, și acum ia-le astea împreună. Aha, hai să mergem la furtuni. Haide. Băi, oameni. Da. A, nu, vorbesc cu camera. Numai pentru copii mai ține Dumnezeu pe pământ, vă zic eu. Poftim? Vorbesc cu camera, nea, Sandu. Acesta fiind un conifer, folosim un pământ pentru conifere. Este un pământ pentru... doamna ingineră, pământ acid la conifere. Așa, pământ acid. Ok, zi, Tudor, ce am lucrat astăzi? A? Am plantat niște copăcei, niște plântuțe. Mai zi, Tudor. Am făcut mizerie. Am mai lucrat un pic cu motocultorul cât mi-a permis pământul pentru aliniamentul de leilandii. Vremea, în cele din urmă, ne-a dat pace să lucrăm. Salută și tu, zi pa!
Pa!